Următoarea piesă este o piesă pe care am scris-o în urmă cu aproape 10 ani. Am lansat-o în toamna anului 2014 și împreună cu ea am lansat o întreagă campanie de sprijinire a copiilor rămași singuri acasă, fără părinți. Știm că și în Moldova problema asta a fost destul de acută și încă mai e, de fapt, în toată România. Dacă în 2007 existau 300.000 de astfel de copii în România, acum mai există doar câteva zeci de mii, dar noi vom continua să luptăm pentru ei până nu va mai exista nici măcar un copil în România care să crească departe de părinții lui, pentru că un copil care crește liniștit sufletește se va transforma într-un adult frumos și puternic. Asta e convingerea noastră și aș vrea în seara asta, pentru fiecare copil rămas singur acasă, fără părinți, să aprindem în mod simbolic o lumină de telefon ca ei să știe că nu sunt singuri și că pot să o ia de la capăt. Așa se numește piesa asta. Dragii mei, lumini care să dea speranță. Asta așteptăm de la voi. Mulțumim! De la capăt! Cântec de-ar fi viața mea, vesel, trist, tot l-aș cânta, nu aș rata nicio notă. Râu de-ar fi, l-aș înnota, până la mare l-aș urma, nu m-aș opri niciodată, știi că... Viața n-are buton de rioanță, poți să-ntorci ce-ai pierdut. Nu poți nici să o pui pe pauză, când nu știi ce-i de făcut. Pleacă zbor atunci când e-n suflet iar. Poate nu le va găsi, poate se va prăbuși, dar nu renunță vreodată, să știi. A zbura chiar și-o noapte întreagă spre zori care ai fi tu. Ploile n-ar putea să înțeleagă de ce nu cad când simt tot ud. Mulțumim frumos și vă mulțumim pentru fiecare lumină pe care ați aprins-o, lumina speranței. Mulțumesc, Dani Moldova! Cum vă simțiți? E dat ok? Asta a fost așa un moment de respiro, noi nu prea avem piese lente. Și cumva la concertele noastre ne dorim ca oamenii să se simtă bine.
cumva să plece de aici cu o stare bună, cu zâmbetul pe buze, și asta sperăm să obținem de la voi până la finalul concertului. Acum urmează un refren foarte, foarte simplu. Practic e cel mai simplu refren pe care l-am scris noi în ăștia 25 de ani pe care i-am împlinit chiar în acest an. Așadar, pentru oamenii îndrăgostiți, refrenul ăsta și el sună cam așa. Dacă l-ați auzit vreodată, preluați-l de la mine. Sună așa. Sunt un pic, pic. Și asta e tot, ziceți voi. Sunt un pic.
butoane și împinge stuși de bați. Nu contează că în jur treabă boxere, câtă vreme te risc și te țin pintanele. Ține mâinile sus și nu aștepta să vină jandarmi să depună, e așa. Nu mai sta, nu mai sta, nu mai sta pe bune, frate, hai. Mulțumim frumos! Nu știu cum a trecut pentru peste voi așa pandemia, anii aia de pandemie, dar pentru noi ca artiști a fost absolut îngrozitor, pentru că ne-au lipsit aceste întâlniri, această energie pe care noi o primim de la voi și care ne inspire și care ne, cum să zic, ne bucură de fiecare dată. Noi am făcut un singur lucru remarcabil, bun, în perioada aia, adică după ieșirea din seara urgență, ne-am dus noi cinci la o cabană și am scris, că am zis, hai să ne mai scriem niște muzică, dacă nu ne-am văzut, nu ne văzusem de luni de zile. Și acolo mi s-a făcut la un moment dat dor de jumătățile noastre de acasă și a apărut o piesă scrisă doar pentru ea, pe care vrem să vă cântăm acum. Domnii pot să o dedice jumătăților lor, e un moment chiar foarte potrivit. Doar pentru ea! Mulțumesc, Dorin! Aș așeza picături de ploaie înapoi în nori, doar pentru ea, doar pentru ea. Și aș pita cerul în culori, aș deșira fularul de regrete ce o sufoc încet, doar pentru ea i s-aș fura. Doar pentru ea bate inima și nu pot să opresc, se strige te povestea ei, doar pentru ea le-aș repara. Doar pentru ea bate inima și nu pot să o opresc, te strige, te iubesc. Doar pentru ea orice s-ar întâmpla, o lume m-aș lupta. Doar pentru ea și tot ce mi-aș dori.
Și mai tare, mai tare. Doar pentru orice s-ar întâmpla, cu lume m-aș lupta, doar pentru ea. Hey! Doar pentru ea. Dar prin fiecare oraș pe unde mergem și cântăm piesa asta, în loc să o cânte băieții cel mai tare, că e doar pentru ea, o cântă invers, fetele cel mai tare. Și așa mi s-a părut că și aici. Fetelor, hai să vedem dacă noi nu... Voi, nu noi. Voi. Dacă voi nu ziceți nimic, cam cum s-ar auzi refrenul ăsta cântat de bărbații din Slănic, Moldova. Acum e acum, domnilor. Sunteți gata? Domnii, sunt gata! Doar pentru... Poate și nu pot să... Se strige? E bine, bine, cu curaj! Doar pentru... S-ar întâmpla... O lume m-aș lupta! Dreptate, față de alte părți, chiar cântă băieții din Moldova. Dar tot prost cântă, săraci. Asta suntem noi fără voi, doamnelor. Nu suntem nimic așa. N-avem energie, n-avem curaj. Fiți atent, uite, vă o demonstrație. Deci domnii cântă la fel, dar acum ne ajută și doamnele. Și să vedeți cum se aude, ce înseamnă să fim împreună. Ce ai, ștoarele sau ce? Curcubeu, deasupra noastră, ce frumos. Voi îl vedeți, noi nu, dar bucurați-vă de el. Sunteți gata, toată lumea, deși doamne și domn. Doar pentru ea îmi bate inima, hey! Strige, te iubesc. Doar pentru ea, orice s-ar întâmpla, cu o lume m-aș... Zice, zice. Doar pentru ea și tot ce mi-aș dori ar fi ca într-o zi, la întrebarea mea, ea să-mi răspundă! La bine și la greu, voi fi aici mereu, doar pentru... Că merge să cântăm și o piesă de vară. O piesă scrisă în anul 2000. Suna cam așa. Atât de scurtă-i vara și e plin de flori. Te înconjoară și te acasă cu parfumul lor. Din floare în floare ca o albiță vrei să zbori. E atât de scurtă vara asta și e plin de flori. E atât de scurtă vara și e plin de flori.
mulțumim frumos! Ce nu v-am spus eu când am cântat piesa aceea pentru copii numită De la capăt este că noi am reușit în 2015, datorită vouă de fapt, să reprezentăm România la Eurovision și am fost cu povestea acestor copii dincolo de graniță la Viena. Acolo în seara finalei pur și simplu am simțit așa o seară întreagă în spatele nostru, a fost un sentiment foarte plăcut și am fost foarte mândri că am reprezentat România. Întorși de la Viena, ne-am gândit că ar trebui și noi din postura de artiști să încercăm să facem mai mult pentru țara noastră, pentru imaginea României, pentru că noi avem oameni foarte frumoși, avem locuri foarte frumoase, cum e și ăsta în care stați voi. Și avem foarte multe motive să fim mândri că suntem români. Nu știu cum vă simțiți voi, noi nu suntem foarte mândri că suntem români și știm că avem cu ce să ne mândrim. Ne-am întors de la Viena, am umblat prin toată țara, am filmat în Delta Dunării, pe Ceahlău, unde am mai fost, la Cheile Turzii, în foarte multe locuri frumoase în România și am fost, din fericire, însoțiți de oameni frumoși, printre care și regretatul Ivan Patsaikin, un mare, mare sportiv și un mare, mare om pe care, dincolo de sport, noi l-am cunoscut și a fost un om senzațional. Și a apărut o piesă scrisă din toată inima pentru România. În decembrie 2023 a venit propunerea din partea Comitetului Olimpic Român să adaptăm această piesă pentru echipa olimpică a României, care peste câteva zile intră în luptă la Paris, la Olimpiadă. Noi toți trebuie să stăm în spatele lor, că stăm din fața, din spatele televizoarelor, că stăm de acolo, de la Paris, fiecare cum poate, dar să fim alături de sportivii noștri. Am avut plăcerea să-i cunoaștem și pe ei, să filmăm cu ei varianta din toată inima pentru Team Romania și dacă vreți puteți să o urmăriți pe YouTube. Ceea ce vrem să facem noi în seara asta aici împreună cu voi e un fel de flash mob, un fel de mișcare sincronă a tuturor, dacă ne ajutați. Cei care sunt mândri că sunt români trebuie să mă ajute să facă următoarea mișcare. La astăzi, gata? Nu e complicat, dar fiți atenți cu mine. Îmi cere inima s-o mai spun o dată, asta e țara mea, jur că e minunată. Cei care simt la fel să înceapă nebunia, din toată inima pentru România. Deci asta ar fi tot. Încercați? Nu e greu. Fizai, nu e greu. Încercați să vă luați după mine, da? Sunteți gata să venim Moldova? Perfect, uite așa, deci. Îmi cere inima s-o mai spună dată, asta e țara mea, jur că e minunată. Cei care simt la fel să înceapă nebunia, din toată inima pentru România. Îmi cere inima s-o mai spună. Se vede superb, se aude superb. Mulțumim să venim Moldova. Cine e mândru că e român? Să fie la piesa asta cu brațele pe sus. Să țină ritmul așa. Și la refren facem mișcarea împreună. Uniți, uniți. Avem cu toții doar un singur vis, să ajungem cel mai sus așa. Niciun drum
De fiecare dată când în fața noastră se cântă refrenul ăsta cu atâta bucurie și însuflețire, mie personal îmi cere inima să o mai spun o dată. Cei care simt la fel să înceapă nebunia din toată inima pentru România. Hai România, mulțumim mult. Mulțumim frumos pentru seara asta, mulțumim pentru că, nu știu, ați avut energia asta bună, că nu v-a speriat ploaia și ați stat împreună cu noi. Sperăm că v-a plăcut ce v-am cântat. Dacă v-a plăcut, puteți să dați vina pe noi. Dacă nu v-a plăcut, puteți să dați vina tot pe noi. Așa se numește piesa asta. Dă vina pe voltaj! Și acum noi o să vă mai dăm cu niște foc pe la picioare, că ne plăcea cum vă vedeați așa când erați în aer, mai mult în aer, așa. Cine mai poate să stară?
acum mai tare decât doamnele. Cred că au obosit doamnele. Uite mă ce s-a întâmplat în seara asta, incredibil. Sau și doamne, mai subțire. La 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 toată lumea, toată lumea. E ce frumos. Place, place, place. Încă o dată. La la la. Dragilor, în seara asta, nu știu cum sunteți în rest, dar în seara asta a știut să vă trăiți viața fix ca la 20 de ani. Cel puțin așa am simțit-o noi și ne bucurăm foarte tare. Și asta de fapt e cel mai important, că anii oricum trec. În buletin rămânem aceiași, dar aici în suflet trebuie să rămânem la fel de 20 de ani. Cine simte că are suflet 20 de ani aici la Sării Moldova? Să mai cânte cu noi și piesa asta care are 23 de ani deja, se numește 20!
uitați, să vă trăiți mereu viața cum ați făcut-o în seara asta, ca la 20 de ani. Voltaj Velești, aici pe scenă au fost la chitară, bas, Vali! În spatele clapelor a stat Adrian! Tova mare, după cum vă spuneam, a lovit Oliver! La chitară a fost Gabi! Și la microfonul ăsta am fost eu, Călin. Mulțumim mult, Călin Moldova! Vrem să plecăm cu amintire și noi de aici, de la voi, pe care s-o vedeți mâine pe social media noastră. Și cu soare și cu flori am trec, dar vă avem pe voi. Ce frumos, ce concert, ce energie! Și lucrurile nu se termină aici. O să mai avem o surpriză, o să mai avem un interpret. Așa că nu plecați, am învins ploaia. Iată ce înseamnă o atmosferă bună, o energie bună. Dar acum este momentul să aflăm de ce suntem aici, pentru ce aniversăm, pentru ce sărbătorim, drept pentru care am să-l invit în aplauzele dumneavoastră pe domnul primar al Slănicului. Bună seara! Bine ați venit! Hai! Lasă că ți-l dau pe al meu, nu-i problemă. Bună seara, prietene, bună drag! Bună seara, bună seara! Ce bucurie! Nu ne-am văzut de la festivalul de umor! Întotdeauna știi să faci spectacol, ca de obicei! Ce aniversăm noi astăzi? Doamna, domnule învățător, noi astăzi aniversăm... Stai jos, 10! Aș vrea să încep cu... Din toată inima, pentru România! Și pentru Slănic Moldova! Acest loc frumos! Această zonă binecuvântată de Dumnezeu, acum 223 de ani... 1801. Astăzi, 20 iulie, s-a descoperit primul izvor de apă minerală. Acesta este motivul pentru care astăzi, de fapt din 2016, am mutat sărbătoarea Slănicului, care era în august, am mutat-o pe 20 iulie și, dragilor, pe lângă faptul că Andrei a fost anfitrionul a două ediții de festival de umor, pentru cei care nu știți, în anii precedenți, ne-am împrietenit așa, bineînțeles, punând bani. Și cu turiștii. Și cu turiștii. Vreau să vă spun că trupa Voltaj are o rădăcină, un fir de rădăcină la Slănic Moldova. În 1988, când eu și Vasile Popa jucam teatru acolo, de amator, bineînțeles, ei au susținut primul concert la Slănic Moldova. În 1989, taberele studențești erau motivul pentru care veneau aceste formații și au venit formații importante care după aceea s-au dezvoltat în România, Holograf și alții, era că veneau să cânte pentru studenți. În 1989, mi-a povestit acum cei doi membri ai trupei, care astăzi încă fac parte din trupă, încărcase echipamentul de sonorizare în autocar când s-au aflat la radio că a fost împușcat Ceaușescu. Aceste momente importante sunt pentru noi o fundație pe care vrem să construim și să aducem formațiile să amintească despre cât de bine se simțea lumea, cât de important era acest loc pentru turiști. Andrei, nu vreau să vă rețin, vreau doar știu să vă spun... Știu că ai invitați de seamă. Am invitați de seamă și aș vrea să vă spun că toți invitații pe care i-am invitat au venit. Doar am invitat doar 4 persoane speciale.
Îl invit pe domnul deputat Frunze din Parlamentul Republicii Moldova, care este și președintele Comisiei pentru Integrare Europeană, cu care și cu Parlamentul, cu domnul președinte Igor Grosu, avem un parteneriat foarte bun. Este prezent astăzi aici, vă rog frumos să-l aplaudați. Bună seara, bine ați venit! Este foarte... Este un român, cum ne-ați întâlnit mulți, a fost de altfel și primar de Buhoi. Îl invit aici pe domnul primar din Comrat, te rog frumos, Serghei Anastasov, să vii aici. Domnul primar din Comrat. Comratul este capitala Găgăuziei, să știți. Unii dintre dumneavoastră poate cunoașteți, alții nu, dar chiar acest loc este un loc special de o cultură multietnică. Dumnealui a adus în 2017 un spectacol aici, 6 țări. Spectacolul a cuprins obiceiuri din 6 țări. Noi trebuie la Sănii Moldova să fim primitori. Suntem o localitate turistică și, bineînțeles, încurajăm și vrem să participe cât mai mulți turiști. O invit aici pe doamna primar de Puhoi. Doamna primar are aproape un an vechime. Vă rog, doamna primar, să veniți aici în dur de noi. Bună seara, adică bine-ați venit. De la Nistru și până la... Tisa, tot românul, plânsul Nisa. Și, nu... Nu, e reclamă la orașul cel Nisa. Cel din urmă, dar ca și cel din tâi, domnul primar de Moinești, domnul Valentin Vieru, prietenul Slănicului și, bineînțeles, prietenul meu. Foarte, foarte de câteva mandate. Da. Dragilor, aș vrea să... Doar 30 de secunde, un minut să-i ascultăm și pe dumnealor. Nu vă plictisim, urmează o solistă foarte specială. O să vă placă. Vreau doar să vă transmit salutul meu. Să vă mulțumesc pentru că sunteți astăzi aici. Atât turiști, dar mai ales cetățenii din localitatea noastră. Vreau să construim o solidaritate umană. Vreau să construim o punte între oameni care să ne ajutăm, să ne susținem și să construim România așa cum ne-o dorim cu toți. Nu are primarul o baghetă magică să rezolve toate problemele localității, dar împreună vom reuși să facem lucruri importante. Mulțumesc încă o dată, Andrei, mai avem o treabă noi. Dar întâi îi dau cuvântul domnului deputat. Două, trei vorbe. Domnule primar, stimați locuitori ai orașului Slănic, dragi români, vă zic și eu bună seara, suntem onorați să ne aflăm împreună cu dumneavoastră la acest eveniment important pentru stațiunea Slănic Moldova. Astfel, vrem aici, să pe mijloc, felicităm această comunitate cu această frumoasă sărbătoare, cu această frumoasă stațiune care este perla Moldovei și, bineînțeles, este o atracție turistică în mod special și pentru cetățenii Republicii Moldova. Din ultimii ani, dintr-o prietenie adevărată cu domnul primar, cu domnul Gheorghe Baci, am avut posibilitatea să-l cunoaștem foarte bine, să-l cunoaștem prin prisma faptului că este un bun primar, dar și un bun român care promovează valorile românești, nu doar în Slănic, promovează valorile românești în spațiul românesc, în mod special și în Republica Moldova. Vreau să vă felicit încă o dată cu această frumoasă sărbătoare, să-i felicit pe domnul primar pentru organizarea acestui eveniment deosebit și sper foarte mult că Slănic Moldova va fi în continuare o atracție turistică pentru toți românii și, bineînțeles, noi cei din Republica Moldova vom veni și în Slănic Moldova și vom veni acolo din este locul, în Uniunea Europeană, alături de România. La mulți ani, Slănic Moldova! Domnul primar de Comrat este și președintele Asociației de Dezvoltare Găgăuzia și este acum cel care influențează și impulsionează dezvoltarea economică a regiunii. Și să știți că Găgăuzia este Republica Moldova, nu este o țară separată, este doar o zonă, o regiune în care dumnealor au decis să respecte statul moldovean și să-și păstreze obiceiurile dumnealor. Vă rog, domnul primar. Sunt de acord, da. Bună seară, Săricu. În primul rând vreau să mulțumim că pentru invitație. Eu din 2004 vin la Slănic ca turist. Din 2017 noi primul oraș care a fost în frațet cu Slănicul din Republica Moldova. Găgăuzia e o regiune care
există în Republica Moldova. Noi nu vrem trăim fără Republica Moldova. Suntem într-o țară. Și mă bucur că văd acum turiști din regiunii Găgăuză aici în Slănic și în Târgu Ocna. Eu mă bucur. Înainte nu vedem pe nimeni. Nimeni nu cunoaștea că sunt așa locurile frumoase și așa oameni buni ca domnul primar și locuitorii Slănicului. Mulțumim mult pentru invitație și toate cele bune în Slănicul. Mulțumim. Pe 17 august voi întoarce vizita în Găgăuzia, doamna primar. Doamna primar încă nu are un an, are cam 9 luni de când este primar și la noi se spune că o treabă bună iese cam la 9 luni. Să ne trăiască! Treabă bună! Domnule deputat, domnilor primari, dragi români, vă spun și eu bună seara. Permiteți-mi să vă adresez și eu sincere felicitări, în special domnului primar, pentru buna organizare a acestui eveniment și pentru faptul că ați reușit, prin intermediul acestor zile ale orașului Slănic Moldova, să promovați bogăția naturii și frumusețea acestui loc minunat. Să știți că de fiecare dată, cu mare drag, mă întorc aici la Slănic Moldova și mă bucur de toate realizările pe care le aveți aici, fie că este pentru sporirea atractivității turistice sau pentru îmbunătățirea calității vieții locuitorilor orașului Slănic Moldova. Vouă, dragi locuitori ai orașului, vă doresc multă sănătate, mult succes în tot ceea ce faceți și fie că aceste evenimente să vă îndrume la cât mai multe fapte bune pentru comunitatea dumneavoastră. La mulți ani, Slănic Moldova! Ce frumos! Foarte frumos, mulțumim! Domnul primar al municipiului Moinești. Ultimul, dar nu cel din urmă. Ca și cel din tâi. Cel din urmă nu va fi cel din tâi. Cel din urmă ca și cel din tâi. Mulțumesc, domnule primar, domnule deputat, stimații colegi. Sunt bucuros și onorat să fiu în seara asta în mijlocul dumneavoastră. Mulțumesc pentru invitație domnului primar. Vin de pe altă scenă de la Moinești, unde are loc un festival, un concurs pentru copii, un festival de muzică ușoară. Acolo este Aurelian Temișan, Luminița Angel, Nico, Crina Mardare. Iată așadar două localități, mai mult decât înfrățite, Moinești și Slănic Moldova. Am început proiecte împreună, sper să le continuăm împreună. Facem parte din Asociația Stațiunilor Balneoclimaterice și acesta va aduce un plus valoare pentru aceste localități. Eu vă urez un călduros la mulți ani, să ne vedem de ori de câte ori e nevoie. Mulțumim mult tuturor acestor oameni speciali care au venit aici și dacă am început cu din toată inima pentru România, aș vrea să încheiem cu dă vina pe. Dă vina pe. O să dăm și noi vina pe. Aveți, domnule primar, posibilitatea să oferiți o diplomă de excelență unor oameni care au pus umărul. Dragilor, toți slănicenii merită o diplomă de excelență. Dar anul acesta am trăit niște momente speciale. Acum un an de zile a ieșit la pensie un coleg de-al nostru, Vasile Popa, îl invit aici alături de mine, pentru că el a împlinit anii ieri, pe 19, el este născut pe 19 iulie și din 2016, de când am pornit să sărbătorim pe 20 iulie zilele Slănicului, el a fost tot timpul la servici. Este primul an de pensionar și îl invit aici să-i ofer o... Sper că l-am surprins, dar este și aici. Și... Uite-l că vine. Vine Vasile. Vino încoace, Vasile. Știu că nu ești pregătit. Asta e partea surprizei. Ușor că e o diplomă de excelență tânărului pensionar, Vasile Popa. Eu în 83 am urcat pe scenă cu el prima dată aici la Casa de Cultură. Te rog, Vasile, primește această apreciere din partea mea. Și aș vrea să profit de ocazie să mulțumesc și consilierilor locali. Avem aici consilieri locali. Fără votul dumnealor, fără acordul dumnealor, aceste evenimente nu s-ar desfășura. Și, bineînțeles, trebuie să vă mulțumesc și dumneavoastră, pentru că aceste evenimente se organizează din specială și parțial din taxa de parcare. Ca să știți că atunci când la recepție cineva vă cere un bănuț, încercăm să întoarcem din acești bănuți ceva și pentru dumneavoastră. Și suntem bucuroși că reușim acest lucru și cred că avem o problemă de sunet, nu, domnul Andrei? Andrei?
Andrei, avem o problemă de sunet. Da, nu, nu știu de ce, nu mai merge. Domnul Lupașcu, vă rog frumos să vedeți repede pe scenă să-mi reglați microfonul. Domnul Lupancu. Lupancu, și eu ce am zis? Lupașcu. E, de la ploaie. Până atunci vă spune Andrei. Îi spun Andrei... eu lui Andrei o glumă frumoasă. Dacă Andrei are și oaia, vin acolo. Avem o mioară, domnul... Da, mioara Popescu. Ia provocați-mă, domnul primar. L-am surprins pe Andrei cu un banc. Până vine domnul banc, vă spun un banc frumos, inspirat din cei 8 ani de administrație publică locală, știți? Într-o comună, l-am mai spus o dată pe scenă, nu mi-e rușine. Nu contează. Într-o comună, un cetățean avea un taur. Și toată lumea venea cu vaca la taur, mulțumiți de serviciu, dar nemulțumiți de preț. Din banii ăia, cetățeanul își construise o vilă mare, mașină bengoasă, se întâlnesc proprietarii de vaci și spun, băi, hai să-i cumpărăm taurul și să-l șeruim noi, cu noi jumătate din vițel, dăm pe taurul ăsta, dăm. La care unul mai înfârșnesc și spune, hai să facem o plângere la primar, că asta e o problemă de comunitate, să trezește primarul cu așa mulți cetățeni nemulțumiți, un primar cu inițiativă, și măi, hai să cumpărăm taurul la primărie. Și oferim noi serviciul ăsta. Îl oferim și gratis, câștig și eu capital electoral, că primarii au simțul ăsta al impactului electoral. Hotărâre de Consiliul Local, cumpără taurul la primărie, aduce, îl instalează acolo, vine prima clientă la taur. Taurul Vlăcuța Milca. Taurul nimic. Voi aduceți cele mai de rasă, vaci, că au și ăștia emoțiile lor, primarul. Aduc ăștia 10 cele mai frumoase, nimic, taurul nimic. Primarul nervos îl sună pe fostul proprietar. Vino repede că aveam probleme. Vino la primărie. Băi, ce bun ai făcut tu taurul ăsta? Ce serviciu făcea când era la tine? Ce activ era? Și uite acum, ți-am dat și o căruță de bani, mă fac de râs față de oameni. Du-te repede și rezolv problema că... Suce ăsta nervos la taur. Băi, leneșule, mă. Băi, nesimțitul. De ce nu faci treaba, mă? La care taurul intră în vorbă cu el. Te rog frumos să nu mă deranjez, pentru că acum sunt funcționar public. Excelent! Excelent! Domnul Lupancu, veniți aici. Stai așa, domnule, trebuie... Haide să-i dăm diploma, după care nu plecați, trebuie să-i dau replica domnului primar, că n-am cum să nu. Așadar, se acordă diploma de... Este certificat prieten al slănicului! Domnul Lupancu, așa pe final de al doilea mandat am ținut tare mult. Să știți că e o activitate comercială pe care o face domnul Lupancu. Îl chipzuim, adică îl negociem foarte bine, dar dacă ați observat, pune suflet în ceea ce face. Și mi se pare că asta este lucru care face diferența între exact. A face un lucru într-un fel și altul, este că pui suflet. Vă mulțumesc, domnul Pancu, îți vedea Dumnezeu sănătate și poate că o să vă mai invităm la Sănii Moldova să... Dacă corespundeți la preț, bineînțeles, poate. Că altă nu. Vă mulțumesc din suflet. Sănătate. Dragilor, sper că nu m-am reținut. Stai așa. Te rog. Înainte să plecați, este foarte scurt, dar trebuie să vă las plecând cu... Să ieșiți pe râsete și pe aplauze. El și ea. Ea se uită la el și îi spune, iubitule, dar de ce ai ochii atât de mari? Pentru că am plâns foarte mult când eram mic. Am înțeles. Iubitule, dar de ce ai laba piciorului atât de mare? Pentru că atunci când eram mic, am mers de sculț. Auzi, iubitule, mai bine mergeai fără chiloți. Mulțumim, Andrei, sănătate. Vă mulțumesc, dragilor, sănătate. Aplauze pentru invitații. Mâine seară știți programul, vine Elena Gheorghe și avem și alți invitați și vă invităm să reveniți la zilele Stănicului și mâine. Ne vedem mâine după amiază. Sănătate, numai bine. Seară frumoasă în continuare, dar noi nu ne oprim, pentru că în aplauzele voastre vine Delia Răcu, ajunsă până în semifinale la Vocea României, prezentă la X Factor și nu numai. Cea mai importantă prezență este acum, în seara asta, în fața voastră. Așadar, în aplauzele voastre, Delia! Haide, Delia, arată-ne ce poți! Ești din Chinonești, nu? Chinonești. O altă seara, fată, Moldova. O altă fată onestă. Așa este. Abia așteptăm să dansăm pe melodiile tale. Mulțumesc. Bună seara. Bine v-am găsit. Vă salut cu mult drag. Eu sunt Delia Răcu, o artistă la început de drum. E foarte greu să egalez momentele anterioare oferite de trupa Voltaj, dar
Sunt convinsă că poate într-o zi, peste câțiva ani, cu multă muncă și cu ajutorul lui Dumnezeu, voi ajunge și eu așa sus. Dar și cu ajutorul dumneavoastră, vă mulțumesc și vă rog să nu plecați, fiindcă am pregătit pentru dumneavoastră câteva melodii pe care cu siguranță le cunoașteți și le putem cânta împreună. Vă mulțumesc și sper să ne distrăm împreună. Vreau să văd toate mânuțele sus. Hai! Iubirea mea primește.